Care sunt atribuțiile nașilor de la nuntă? Am tot discutat, dar la botez. Darul de pe masă este clar, fiecare după posibilități, dar ar mai fi totuși câteva lucruri de luat. Și normal că ai vrea să fie ceva drăguț și folositor, mai ales calitativ și de ce nu să le găsești pe toate într-un singur loc. De la lumânarea de botez, pe care o poți grava chiar pe loc, ori cu text, ori cu imagine, trusoul complet, cu păturică, fașă, prosop, săpun, cutiuță, crișmă, sticluță, ramă, pe toate le poți dărui într-un cufăr absolut superb. Dar și o ținută completă deosebită și pentru fetițe și pentru băieței, în diferite nuanțe, stiluri sau tematici. Dar ai vrea să fie și la prețuri foarte bune? Le găsești la Andreea Tex, noul magazin din Valea Lupului, galeriile de modă exact vis-a-vis de antibiotice. Ca să te ajut, am și un cod de reducere, Delia15. Poți comanda direct la tine acasă, căci sunt foarte rapizi, sau la noul magazin din Iași, unde te și convingi că totul este realizat în România, de la idee la produs final.